Bună ziua! Bun găsit la cea de-a doua ediție live, efectuată sub sintagma Hai că se poate, unde discutăm cu factorii implicați în dezvoltarea infrastructurii moderne, doar de transport pentru moment, din Moldova. Îl am și astăzi alături de mine pe Cătălin Urtoi, pe care îl salut încă o dată, consilierul personal al Ministrului Transporturilor, ocazie cu care vom dialoga despre ce s-a mai întâmplat în evoluția proiectelor de la emisiunea de săptămâna trecută, ce își propune pentru săptămâna următoare. Cătălin? Bună ziua și să-i dăm drumul, nu? Ca să nu mai o lungim prea mult. Intrăm direct în subiecte, eu zic. Perfect. Bun, așa cum vă anunțam de ieri, avem pentru voi o surpriză și anume, îl avem astăzi în direct pe domnul Sorin Scarlat, managerul de proiect al constructorului de pe lotul 2 din autostrada A7 Ploiești-Buzău. Adică asta e surpriza pe care ai pregătit totul, nu? Da. Am înțeles. Vezi că eu ți-am dat mai multe telefoane și ai ales, asta e primul, ca să zic așa, primul invitat pe care l-ai ales. Corect, vor urma și alții de săptămâna viitoare. Ok, foarte bine. Bună ziua, domnul Scarlat! Bună ziua, domnul Bucur! Bună ziua, domnule Urtoi! Mulțumesc mult de invitație! Și noi vă mulțumim pentru prezență și pentru că ați acceptat invitația colegului Irinel. Calitatea mea în această emisiune este de manager de proiect al autostrăzii A7, așa cum este denumită în terminologia generală, Ploiești-Buzău, și anume lotul 2, ce se desfășoară de la Mizil până la Pietroasele, de la kilometrul 21 al autostrăzii A7 până la kilometrul 49 plus 350. Tronsonul 2 străbate două unități administrative, județul Prahova și județul Buzău. Ca aspecte generale, proiectul de autostradă este relativ ușor, deci nu prezintă forme de relief care să întâmpine probleme în desfășurarea lucrărilor. Este o lucrare pe care asocierea de firme bulgaro-române, Trace și firma Coni, firmă românească, și-a asumat-o ca în 20 de luni de la emiterea ordinului de începere să fie pusă în funcțiune, adică să fie adusă la recepția la terminare. Contractul a fost semnat în data de 7 iulie 2022. În data de 11 august, antreprenorul a primit posesia șantierului și a fost emis ordinul de începere, iar din această dată încep să curgă cele 20 de luni calendaristice în care asocierea Treisconi trebuie să dovedească că poate să ducă la bun sfârșit acest proiect de autostradă. Cele două firme asociate au capacitate atât tehnică, resursă umană, cât și financiară să ducă la bun sfârșit acest proiect. În momentul de față, fiind la începutul anului 2023, sunt mobilizați în acest moment, sunt mobilizați pe teren în jur de 250 de persoane și în jur de 180 de utilaje care desfășoară diferite tipuri de activități. Ca o descriere generală a acestui proiect, are 28,35 de km, așa cum am spus la început, un număr de 20 de poduri și pasaje. În medie sunt poduri și pasaje cu maxim 3 deschideri, adică sunt lucrări relativ ușoare. Fundațiile acestor lucrări de artă sunt toate pe fundații indirecte, pe piloți sau pe coloane forate, așa cum le spunem noi, iar lungimea acestor coloane forate însumează undeva la 17 km sau 17.000 de metri liniari de fundații, ceea ce nu este o cantitate de neglijat. În plus, față de cele 20 de lucrări de artă, poduri și pasaje, avem un număr de 30 de podețe, care sunt în diferite faze de execuție, unele în faza de săpătură, altele în faza de fundație, altele în faza de realizare a elevațiilor. În momentul de față avem executate lucrări care sunt duse la final, în sensul că au fost realizată decoperta întregului tronson de autostradă pe cei 28 de kilometri, inclusiv bretelele celor două noduri rutiere, nodul rutier Baba Ana și respectiv nodul rutier Ulmeni. Au fost realizate lucrări de stabilizare a terenului de fundare pentru creșterea capacității portante a tronsonului de autostradă. Cu alte cuvinte, vom avea un modul de elasticitate omogen pe toată lungimea și pe toată lățimea autostrăzii, ceea ce creează pentru
tot ce înseamnă partea de suprastructură, umplutuci și suprastructura drumului, un coeficient de siguranță pentru o lucrare făcută în condiții de calitate superioare. Excelent. Ne puteți spune ceva referitor la procentul actualizat al lucrărilor pe tot lotul care se află în execuție la dumneavoastră? Pentru că noi avem din luna noiembrie un procent de 7,2%, iar de atunci până acum au mai trecut aproximativ 2 luni. Da. Desigur, luni de iarnă, știm că se lucrează mult mai greu, au fost și sărbătorile de iarnă și așa mai departe. Ne puteți spune un procent actualizat la cât anume am ajuns până în momentul de față? În momentul de față avem un stadiu fizic de 11%, în condițiile în care în luna decembrie am reușit să continuăm lucrările de infrastructură și în special lucrările de fundații la poduri, podețe și pasaje, ceea ce a crescut acest stadiu fizic. Mai mult decât atât, au fost începute lucrările pentru partea de relocare utilități, un lucru foarte important. Corect. Mai mult decât atât, este o particularitate a acestui proiect A7, este un capitol de noutate. Pe toată lungimea autostrăzii, antreprenorul este obligat să realizeze o perdea forestieră pe o lățime de 30 de metri pe toată lungimea acestui tronson de autostradă. Am și o întrebare. Da, mă ceea scuzați. ce creează un avantaj în exploatarea autostrăzii în viitor. Ok. Domnul director, am și o întrebare. Cum stați cu studiile arheologice? La faza de licitație, noi am cotat în oferta financiară 3 situri arheologice care au fost descoperite la faza de SF, iar ulterior semnării contractului, în urma finalizării diagnozei, au mai fost identificate alte trei situri arheologice. Cu ajutorul colegilor de la Muzeul Vartină Bărban, cu această ocazie le mulțumesc pentru colaborare, reușim să ne încadrăm în termenele pe care le-am asumat în fața beneficiarului cu descărcarea acestor situri arheologice. Sunt în derulare 4 situri în care se lucrează simultan pentru descărcarea de sarcini arheologice. Am înțeles. Deci, practic, nu vă încurcă. În momentul de față mergeți în paralel și cu acțiunea asta. Ne-am relocat resursele pe alte zone unde se poate lucra, deci nu există un motiv să putem întârzia lucrările sau să avem motive de a cere extinderea perioadei de execuție. Am înțeles. Mai întâmpinați ceva probleme în execuția acestui lot? Pe orice șantier să știți că sunt probleme inerente care nu pot fi, să zic, anticipate la faza de documentație, dar vă pot spune că avem o echipă la CNR care ne-a sprijinit din toate punctele de vedere, avem susținerea companiei pe toate direcțiile, în sensul că avem susținere și sprijinul dumnealor pentru depășirea acestor probleme, inerente de altfel. Ne bucurăm să auzim asta. Mai am totuși o întrebare legat de partea cu proiectarea, detaliile de proiectare. Cum sunteți? În ce stadiu sunteți? Detaliile de proiectare sunt, o parte din ele sunt întocmite, ceea ce face ca să executăm lucrările de pe aceste detalii. În proporție de 80% le avem finalizate. Sper ca într-o lună de zile să le putem finaliza în integralitate și să le putem transmite la beneficiari, companii de autostrăzi. Deci când va fi finalizat acest proiect? Acest proiect are termen contractual și ni l-am asumat și nu o să-l depășim în 10 aprilie 2024. 20 de luni de zile de la emiterea ordinii de începere, ordin care a fost dat în luna august 2022. Asocierea 3 Sconi își asumă cu responsabilitate finalizarea lucrărilor în termenul contractual. Cu partea bulgară, cum e relația? Avem o relație excelentă. Firma bulgară e o firmă foarte puternică în Bulgaria, drept pentru care ne completăm, să spun așa, cu fiecare cu experiența și cu aportul lui în derularea acestui proiect. Deci este o relație foarte bună. Ca drept dovadă, probabil că vom mai participa și la alte lucrări împreună. Să știți că de la 1 februarie o să ajung din nou și pe șantierul dumneavoastră. Ne-am bucurat tare mult. Prezența dumneavoastră acolo e o metodă de a impulsiona lucrările și de a și rezolva anumite aspecte care le întâmpinăm.
Perfect. Pe această cale vă mulțumim pentru susținere și N-aveți de ce să N-aveți de mulțumiți. ce, o facem pentru noi toți. Cu toții suntem români și trebuie să luptăm cu toții pentru dezvoltarea infrastructurii din toată țara. în mod sigur. Vă mulțumim foarte frumos pentru intervenția dumneavoastră și pentru amabilitatea de a ne răspunde la întrebări și a intra în direct astăzi. Chiar este duminică pentru toată lumea. Și vă urăm mult succes în continuare și vom reveni la dumneavoastră sau puteți reveni dumneavoastră la noi de fiecare dată când întâmpinați probleme sau când sunt evoluții majore în derularea contractului. Mulțumesc mult de invitație, cu succes în continuare și ori de cât aveți nevoie, suntem la dispoziție. Vă mulțumim! Vă mulțumim, domnul director. Numai bine, da? La revedere! La revedere! Da. Sună bine, nu? Da, sună foarte bine. Sună bine. Trebuie să fac un anunț pentru urmăritorii noștri. Nu uitați că pe parcursul transmisiei live puteți pune întrebări în direct, întrebări pe care vă rugăm să le adresați în comentariu la această transmisie live, iar noi ne vom da toată silința să nu sărim niciuna și să răspundem la toate la finalul transmisiei. Haideți să continuăm cu A7, dacă tot am început cu A7. Tocmai am observat săptămâna aceasta că au început utilaje inclusiv pe Focșani Bacău. Umbrăescu acolo a început să-și arate un pic mușchii, ceea ce e foarte bine. Așteptăm să vedem că lucrurile avansează. Sunt lucrări de marcare și de decopertare, lucru incipient normal, de altfel. Ce ne puteți spune despre restul tronsoanelor? Eu aș face totuși o completare la telefonul de mai devreme. Este bine să aducem în fața urmării celor care ne urmăresc, ca prietenul noștri, să aducem astfel de constructori, pentru că foarte important este ca oamenii să fie informați și să dispară acea neîncredere. Pentru că ai văzut, noi de ce am zis să ajungem aici? Pentru că foarte des vedem că ni se comunică, ni se transmite că, domnule, nu se va face niciodată, nu se întâmplă lucruri. Sunt oameni care nu știu, nu ajung în zonă și eu văzând personal, și ai văzut și tu cum se mișcă lucrurile, am zis că hai să venim cu acești oameni ca să-și expună, să spună ce probleme au, pentru că așa cum am spus, sunt inerente și problemele, dar lucrările iată că merg înainte. Da. Și e o realitate, că pe A7, în momentul de față, lucrările merg înainte. Da, ce s-a întâmplat cu A7? După cum știi, s-a semnat ultimul contract din cele 9 loturi unde aveam deja stabiliți câștigătorii. Din cele 9 loturi, sunt de fapt 9 loturi din 13, din cele 13 loturi finanțate prin Programul Național de Redresare și Reziliență. 7 sunt semnate cu Umbrăescu. 7 sunt semnate cu UMB Bacău. Da? Unul este cu Pizzarotti și încă un lot cu Conii 3, care am vorbit mai devreme. Da, aici avem în momentul de față încă 4 loturi în fază de, ca să zic așa, tot în fază de licitație, dar faza contestațiilor, etapa contestațiilor. Sperăm să se finalizeze, deși din păcate iată că se prelungește, mai ales pe lotul 3 din tronsonul Ploiești-Buzău. Acolo s-a prelungit mai mult. Dar eu sunt optimist că într-un final vom ajunge la un rezultat. Nu pune în pericol realizarea sau posibilitatea de a realiza până în august 2026, pentru că termenul de execuție acolo oricum era de 20 de luni, deci nu, deocamdată suntem în program. Suntem în grafic, da. Suntem în grafic. Deci ăsta e a 7-le partea, ca să zic așa, finanțată și care va trebui să finalizeze până în 2026. E obligatoriu. Corect. Să trecem la 8? Nu, hai să mergem cu a 7-le până la Siret. Ok. Și după aceea, eu zic să închidem culoarul acesta. Deci, din păcate, pe zona Pașcani, Suceava și Suceava-Siret, suntem cam în același stadiu de săptămâna trecută. S-au mai făcut câteva foraje, dar sunt câteva foraje, dar nu extraordinar. Eu sper să avanseze foarte bine, mai ales că au trecut acum și perioadele astea de sărbători, și să intre serios proiectantul, mai ales pe tronsonul Pașcani-Suceava, care este și mai avansat. Cam asta e, din păcate, în momentul de față pe celelalte 2 tronsoane până la Siret, dar eu zic că dacă se dă drumul, am început acum de fapt pe Suceava, Pașcani și partea de mediu,
Aici o să trebuiască puțin să impulsionăm și din experiența pe care o am pe zona montană de pe A8 și captele pe A8, voi ține legătura cu cei de la Suceava, în special cu domnul consilier Ungureanu, un om cu care eu colaborez foarte, foarte bine pe acest proiect. Corect, în ceea dar ce privește și cu firma care realizează și cu firma, studiul de documentația pentru obținerea acordului de mediu. da, o să vedem cum se mișcă. O să vedem cum se mișcă de aici încolo, abia sunt la început acum, dar eu sper ca lucrurile să avanseze în așa fel încât să putem ajunge undeva în vară să avem Vară-toamnă să avem vară acord de spre mediu. toamnă să avem acest acord de mediu și să poată merge mai departe spre partea de licitație, de execuție. Acum depinde și ce fel de documentații trebuie întocmite acolo. Avem un studiu de evaluare adecvată la fel ca pe zona montană sau Se este cere. mai simplu? Dacă este mai simplu, s-ar putea parcurge etapele un pic mai rapid. Vom Dar vedea. vedem. Pe măsură ce avansăm, vom vedea care sunt probleme. Pentru că, după cum știm, ele diferă de la un proiect la altul. Da, corect, corect. Bun, haideți să trecem la 8. A8. Wow, am văzut în ultima săptămână că ai avut o activitate destul de intensă. Ce s-a întâmplat în legătură cu A8 secțiunea 2 Montan? Cum evoluează procedura de obținere a acordului de mediu? Dacă s-au rezolvat problemele cu unitățile de amenajare și unitățile de producție, celebrele UA-uri și UP-uri, în ceea ce privește ocoalele silvice private? Da. Noi știm că nu e ușor. Știu. Nu e ușor, e o secțiune montană, cea mai dificilă. De câte ori revenim și vorbim despre ea, readuc în discuție situația aceasta. Deci după dezbaterile din perioada 19-20-21, noi acum practic suntem în perioada de completare a documentației, în urma cerințelor care au fost puse la momentul respectiv de către atât de UAT-uri, reprezentanții UAT-urilor, cât și de anumite ONG-uri și, bineînțeles, persoane fizice. După cum știi, că împreună am lucrat, noi am făcut o documentație cu, nu mai știu câte erau 50 ceva de probleme, nu? Parcă așa. Aveam aici 56 sau 57, parcă erau. stai, le am aici în față. Nu, 67. Erau ok. 67 de puncte. Ei, vreau să spun că în acest moment, din cele 67 de puncte, în linii mari sunt rezolvate cam toate. În linii mari. Deci, și când spun în linii mari, mai sunt mici lucruri de rezolvat. Mă refer la situații de formă, verificări, sunt mai mult de formă, mai mult discuții de formă aici. Ce mai avem noi în momentul de față sunt aceste UAU-uri, aceste tabele legate de partea de expropierea în zona pădurilor, unde într-adevăr a mers foarte, foarte greu. Gândește că noi am început discuțiile pe aceste tabele din luna mai anul trecut. Martie, mai precis, a fost prima întâlnire. În martie a fost prima întâlnire, dar efectiv când s-a început și a fost luna mai odată cu primele întâlniri. Da, prima a fost în martie la Rom Silva București, așa este, când ceream acele hărți. Da. În momentul de față, ce pot să spun? Conform înțelegerii, cei din ocoalele silvice Harghita au finalizat tot ce înseamnă partea de documentație și așteptăm săptămâna aceasta să fie și semnate și vor fi, pentru că într-un final s-a ajuns la o formulă agreată de toate părțile. Apoi avem la Mureș, mai e o mică intervenție, dar eu zic că miercuri vom avea și de acolo un răspuns pozitiv de la Miercurea Nirajului și mai este un ocol silvic acolo, privat, un ocol silvic micuț, dar unde tot așa a agreat partea de documentație și, din câte am înțeles, tot săptămâna viitoare vor fi semnate. Între timp a apărut ceva pe Neamț, în zona Vânător Neamț, dar luni, adică mâine, voi avea o întâlnire, zic eu, importantă și care va lămuri situația de acolo. Nu vreau să spun acum cine din zona Vânător Neamț, pentru că oamenii sunt deschiși, nu s-a pus problema că nu, și atunci o să am doar o discuție în urma căreia dumnealor vor să primească niște lămuri suplimentare legate de perioadă, legate de legislație, legate de costuri și mai multe astfel de întrebări. Am înțeles. Cu primarul de la Miercurea Nirajului știm că trebuia să
pună la dispoziție o documentație completă referitor la exproprierile de pe raza UAT-ului dânsului. S-au finalizat aceste documentații? S-a lucrat în ultima săptămână, s-a lucrat mult pe această documentație. Din câte am înțeles, la firma Protelco au existat niște neînțelegeri de anumite poziții, dar eu am înțeles că sunt spre rezolvare și eu sper ca săptămâna viitoare să avem și partea finală, adică semnătura din partea primăriei Miercurea Mirajului, în așa fel încât și această documentație să poată întregi tot ce înseamnă partea de documentații pe păduri și ca să putem finaliza acest acord de mediu, pentru că fără aceste OARUP-uri nu putem merge mai departe, iar după ce se termină această etapă, urmează ca toată documentația să ajungă pentru verificare la CNAIR, Departamentul Mediu, după care CNAIR împreună cu proiectantul o va transmite la APM Neamț. Urmând ca APM Neamț, în urma ultimelor verificări, să emită mult așteptatul acord de mediu. Și e bine că, părerea mea că e bine că se întâmplă așa și sunt foarte riguroși, pentru că noi avem nevoie într-un final practic de un proiect bun, în așa fel încât licitația să fie una... Să nu ne trezim ulterior că s-a descoperit șobolanul exact. cu cap sau nu mai știu ce. Important este ca să putem finanța acest proiect prin fonduri europene și nu să ni se spună că proiectul este slab. Corect. Perfect. Acum, tot pe zona montană mai avem cele două capete care se află în licitație în perioada de depunere a ofertelor până la finalul lunii februarie. Să trecem puțin la Iași, că și asta ne doare și ne doare tare cel puțin secțiunea Moțca-Lețcani. Știu că săptămâna asta ați avut cel puțin o întâlnire cu proiectantul Consitrans. Puteți să ne spuneți ce ați discutat, ce planuri sunt, cum va decurge proiectul în continuare? Cu proiectantul Consitrans am avut o întâlnire chiar la sediul dânșilor și încă vreo 2-3 convorbiri telefonice. Chiar ieri am avut o discuție telefonică cu domnul Hanganu legat de posibilitatea de a scurta anumiți timpi. Din păcate, noi ne-am dorit ceva. Iată că întârzierea cu analiza multicriterială 1 și 2 ne-a adus în situația de a fi într-o întârziere cu întreg proiectul. După cum știm, acest proiect trebuia să fie finalizat în mai. Tot ce înseamnă studii de fezabilitate, proiectare, acord de mediu în luna mai spre iunie. Final de mai, început de iunie. În momentul de față, practic, noi suntem cu secțiunea de la Târgu Neamoțca până la Podul Iloai. Adică ei, proiectanții, sunt cu partea de studii geo finalizate și mai au ceva laborator de finalizat acolo. Pe partea de noduri, acum sunt finalizate. Au început să lucreze și pe partea de proiectare. Aici avem acum, urmează ca ei, așa conform promisiunilor, urmează ca și programului pe care l-au arătat, urmează ca în urma acelei, să zic, a fost acel CTE și s-a avizat traseul final. Deci noi în momentul de față avem practic un traseu clar, de la Moțca până la Ungheni. Și urmează, în urma acestei avizări, ca ei să intre, din câte am înțeles eu, până la sfârșitul lunii, vor intra deocamdată pe porțiunea de 10 km de la Podul Iloai până la Lețcani, cu studiile geo, urmând ca imediat ce vor prezenta tot CNAIR-ului, trebuie să-și prezinte activitatea pe care o face, pe care o doresc să o facă în continuare, de la Lețcani până la Ungheni. Acum, acolo de la Lețcan până la Ungheni, trebuie să spunem că urmează o parte de ridicare topo. După ridicarea topo, cunoscând denivelări și așa mai departe, urmează să prezinte tema de proiectare, să știe unde urmează să facă procedură geo, în care ei vor trebui să o prezinte, această temă de proiectare, de fapt, pe care ei o vor prezenta CNAIR-ului și urmează aprobarea, după care ei vor intra în teren. Din câte am înțeles, acum îi fac efectiv măsurătorile pentru... Exact, dar până să intre în teren, au de lucru pe această porțiune de 10 km ca să închidă practic această secțiune de la Moțca până la Lețcani. Practic de unde începe acea centură de nord pe care tot o zicem noi. Tot se discută despre două variante de a continua proiectul acesta. Varianta numărul 1
să se meargă cu tot proiectul exact așa cum este el conform licitației, sau varianta numărul 2, să urmărim cumva aceea strategie avută la capetele care au fost finanțate prin PNRR, și anume să se spargă cumva SPU și acord de mediu în două etape. Ar ajuta cumva acordul de mediu dacă s-ar sparge în două etape, adică l-am putea obține mai repede până la Lețcani, pe porțiunea Mosca-Lețcani? Aici este o discuție mai amplă. E o informare pe care săptămâna trecută am făcut-o și domnului ministru. Am avut o discuție și cu cei de la APM Iași și pe această cale țin să le mulțumesc celor la APM Iași care au acceptat ca înainte de a se ajunge la ei acea solicitare din partea proiectantului, să avem o discuție informală pe ceea ce înseamnă situația cu situația reprezentând legat de această documentație de mediu. Are naturale, are protejat, tot ce e acolo. Urmează ca, în urma discuției pe care am avut-o cu cei de la APM Iași, urmează ca Consitransul să depună o notificare prin care să ceară împreună și cu acel acord de urbanism pe care l-au obținut, pentru a începe efectiv segmentarea, nu? Partea. Aici este o situație, se pare că noi ne dorim o astfel de segmentare a acord de mediu, toată lumea și-o dorește, dar o să vedem din punct de vedere strict tehnic și juridic cum se poate realiza, pentru că discutând informal cu cei de la APM Iași, am ajuns la concluzia că chiar și cu această segmentare, fără minim 8 luni de zile, nu putem obține acord de mediu. Deci, dacă era o perioadă mai scurtă, poate ar fi meritat, dar ținând cont pentru că nu putem scăpa nici de evaluare adecvată, nu putem scăpa nici de SEICA, nici de RIM, deci toată documentația, de fapt noi bănuiam chestia asta, că va fi necesară toată documentația pe mediu. Am înțeles. Deci, practic, eu zic că în 8 luni, asta însemnând că dacă ei până la sfârșitul lunii, așa cum au promis, vor depune această notificare, vor primi tema, în așa fel încât avem martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie. Am înțeles. Deci, practic, undeva în luna octombrie am avea un acord de mediu de la Mosca până la Ungheni. Uite, ne întreabă tehnicul nostru, Bogdan Iluț, ce este evaluarea adecvată? Probabil că sunt oameni care nu știu terminologia. Evaluarea adecvată ține mai mult de tot ce înseamnă partea de zona de mediu. E un termen tehnic care ține strict de mediu. Noi când vorbim de evaluarea adecvată, mă gândesc în primul rând la arele protejate, mă gândesc la partea animale de mici, mari, plante, protejate și așa mai departe. După aia, în afară de partea de evaluare adecvată, ne gândim și la partea de ape, tot ce înseamnă zona asta a apelor. Aici este prins și în zona SEICA, spre exemplu, ne putem duce cu această analiză. Ele, practic, toate cele 3 documentații reprezintă acea analiză completă din zona mediului, adică însemnând partea de cursuri de apă, însemnând partea de păduri, partea de faună, aici unde intră și târătoare, animale mici, animale mari, carnivore, păsări. Deci e o analiză mai amplă. Acolo, cum se deplasează ele, astfel încât în momentul în care se construiește să ia niște măsuri compensatorii să nu le fie afectată viața foarte tare. Exact. Okay. Cu întrebarea asta puțin m-a închis, pentru că nu e domeniul nostru. Nu e domeniul nostru, dar ca să spun așa mai în amănunt, aici e foarte important că vorbeam apropo de toate aceste documentații. Spre exemplu, legat de zona mă refer la mamifere, zona animalelor mari, carnivorele mari. Noi știi că discutam pe zona de munte că avem o perioadă de 4 anotimpuri. Da, unde se studiază cum se mișcă ele și mai departe. E o analiză care, uite, spre exemplu, pe zona montană s-a făcut încă de acum aproximativ 2 ani de zile. Acolo am avut o colaborare, a fost o colaborare cu cei de la Milvus, care prin
studiul pe care l-au efectuat pe zona montană, pe cele 4 anotimpuri, au reușit să-și dea seama care sunt traseele, ca să înțelegem ce înseamnă până la urmă aceste evaluări, aceste analize. Ei au reușit să-și dea seama care sunt traseele carnivorilor mari, în special urșii, în așa fel încât, la final, prin acordul de mediu, s-a stabilit că pe zona montană, spre exemplu, vom avea nevoie de 5 ecoducte. Da. Deci, fără aceste analize, nu ai cum să știi cu ce lucrări suplimentare trebuie să vii ca să poți Ca să afectezi cât mai puțin mediul să acela afectezi natural. cât mai puțin mediul natural, lucru care, în tot ce înseamnă finanțare prin fonduri europene, este foarte strict. Corect. Trecem puțin la centura Iași-Est? Trecem. E mai mult subiectul pe care l-ai abordat tu. În mare parte. Nu, centura Iași-Est nu este subiectul pe care l-am abordat eu. E un proiect inițiat de către cei de la Moldova Vrea Autostradă. Un proiect care urmează să facă legătura între DN24 din zona Schitul Duca și viitorul punct estic al autostrăzii A8. Însă am văzut în săptămâna asta că s-a iscat un mare deranj, o mare discuție între municipiu, CJ și așa mai departe. În legătură cu acele solicitări venite de la proiectant, cărora nu li s-a răspuns timp de 4 săptămâni și îi punea evoluția acestui proiect, o punea în pericol. Ce ne puteți spune de acea scrisoare pe care am văzut-o că ați și postat-o pe Facebook? Practic este acel Sincer, Irina, n-aș vrea să mai vorbesc de subiectul ăsta. Sincer, s-a încheiat, asta este, mergem înainte, sperăm să nu se mai repete. Eu personal n-aș vrea să mai revin la subiectul ăsta. Mi-a ajuns, gata, mergem înainte. Deci, pe viitor ar fi ideal ca în momentul în care se primesc astfel de solicitări, atât din cadrul primăriei Iași, cât și din cadrul Consiliului Județean, să se răspundă cu celeritate, adică corect și rapid, astfel încât să putem avansa cât mai urgent cu aceste proiecte, că sunt extrem de importante pentru toată comunitatea și chiar nu are sens să întârziem nici măcar o zi dacă putem răspunde extrem de rapid. Totodată ar trebui ca și funcționarii din cadrul acestor două instituții, pentru că cumva aceste hârtii se opresc în anumite birouri. Sunt sigur eu că nu ajunge o astfel de solicitare la primar și primarul refuză să-și dea ultima semnătură de pe ea, așteptând să treacă săptămâni întregi. Asta la fel și în cadrul Consiliului Județean. Nu cred că ajunge pe masa Consiliului Județean la președinte și se evită să se răspundă la ea în decurs de câteva săptămâni. Tocmai de aceea, rugămintea noastră către funcționari este în cazul în care primiți astfel de solicitări, să răspundeți cu maximă celeritate la ele. Trecem la centura Iași Sud-Vest. Trecem. Asta este o propunere pe care noi din societatea civilă am realizat-o la finalul anului trecut. Anul acesta, la început, am avut niște întâlniri la DRDP. Știm că în această săptămână la CNAIR a ajuns o adresă trimisă de la DRDP Iași în legătură cu această centură. Ea având cumva un SF realizat la nivelul anului 2006 și se dorește să se stabilească în ce condiții se poate continua. Fie se merge pe acel studiu de fezabilitate și se continuă cu reactualizarea sa, fie se realizează unul nou. Ce ne puteți spune de această scrisoare? Care sunt pașii următori? Ce anume trebuie să întâmple de acum înainte? Deci, după ce această scrisoare ajunge la minister, ea va fi transmisă de către companie la minister. Da. Ministerul va trebui să decidă dacă finanțează partea de studii de fezabilitate și prefezabilitate, după care urmează să se facă o notă de fundamentare din partea celor de la DRDP Iași. Și în baza notei de fundamentare, care urmează iarăși să fie aprobată, acceptată, CNAIR-ul va decide mai departe, se va face un caiet de sarcini, e clar, o licitație și să demarăm. De ce este important? Este important ca practic această centură care a mai rămas, când spun a mai rămas, a rămas în partea de documentație. De documentație, da.
Așa, ea va închide practic inelul orașului. Corect. Pe partea sudică, ajutând partea la sudică. dezvoltarea tuturor localităților de pe partea sudică, sudică, sud-estică și sud-vestică. Noi vrem, eu personal, și știi când am discutat de treaba aceasta, s-a pus problema ca să finalizăm odată cu aceste documentații, în așa fel încât în momentul în care vor Să veni... avem proiecte. Asta e, să avem proiectele finalizate, adică nu să vin banii, iată cum a fost PNRR-ul, și noi nu avem proiecte. Important este ca să terminăm odată cu aceste proiecte, mă refer la proiectele astea de infrastructură mare, în așa fel încât în momentul în care vor mai apărea finanțări, surse de finanțare, să avem ce pune pe masă. Corect. Adică ne facem vara sanie, iarna car. Din păcate, aceste proiecte trebuiau făcute de acum 10 ani, spre exemplu. Nu s-au făcut, nu putem întoarce timpul, asta din păcate este, trebuie să vedem ce putem face astăzi ca să schimbăm viitorul de mâine. Exact, să mergem înainte și să le finalizăm. Bun, despre podul Iloaiei, discutăm și acolo, știm că sunt două soluții de congestionare a traficului. O soluție a venit tot din partea societății civile. Anul trecut s-a pornit discuția. Este o soluție care ajută cumva la îndulcirea traficului în acea zonă și se poate realiza extrem de rapid. Adică, practic, noi ar trebui la începutul verii să avem cele două semafoare instalate, lărgirea aceea cu banda de stocaj de viraj la stânga, și asta am putea avea chiar până la începutul verii. Totodată, în acest moment e în derulare evaluarea ofertelor pentru varianta ocolitoare, de data aceasta prin partea sudică a podului Iloaiei. Autostrada știm că va trece prin partea de nord. Din ce am văzut noi undeva la începutul lunii martie, ar trebui să avem desemnare și de câștigători. Sunt 3 oferte depuse acolo. Când credeți că ar putea fi realizată, în cazul în care nu vor fi contestații și așa mai departe, proiectul ar curge mai departe? Centura la podul Iloaiei? Da. Adică să mergem pe ea, efectiv. Eu am să spun acum o chestie. Eu îmi doresc, spre exemplu, să văd mai repede autostrada. Cu toții ne dorim asta. Și tare mă tem eu că dacă ne va ajuta și timpul și proiectantul și vom împinge proiectul autostrăzii, tare mă tem eu că centura la podul Iloaiei va fi în aceeași fază odată cu autostrada. Tare mă tem eu că nu, sincer nu știu dacă se... Acum să vedem. Pentru că birocrația e atât de mare, e vorba în primul rând că trebuie să finalizăm partea de documentații, trebuie să vedem licitația. Dacă are 4 km centura aceea, adică nu ar fi o chestie dar procedura, mult prea mare și nici nu sunt... Eu mă refer de procedura documentației până la execuție. Că ea 4 km, ok, execuția e simplă la 4 km. Eu mă refer la documentație. Noi, din ce am înțeles, ar fi 5 luni de zile perioada de efectuare a studiului de fezabilitate. E bine așa. Ok. Deci 3 ani, 4? Nu știu, ți-am spus. Contează foarte mult cum se finalizează licitația, când și documentația ulterior. Și din momentul în care documentația e gata, putem spune în câte luni, în câți ani e gata centura. Bun, de A13 am observat că s-a desuspendat această licitație. Practic a fost suspendată, termenul de depunere a ofertelor era undeva la jumătatea lunii ianuarie. A fost suspendată pentru că au fost făcute clarificări, au fost solicitate clarificări din partea proiectanților, CNAIR-ul a răspuns la ele. De urmare, proiectanții au nevoie să își ia în calcul în cadrul ofertelor răspunsurile la acele clarificări. Termenul acum fiind la finalul lunii ianuarie pentru depunerea ofertelor. Suntem în faza de licitație, depunerea ofertelor. Mai mult nu avem ce să spunem despre A13, cum de altfel și despre capete, că uite, n-am spus nimic despre capetele de pe A8, care ele sunt acum în licitație și pe 28 februarie e termenul final de depunere a ofertelor. Ok, despre restul proiectelor de drumuri expres, sunt ceva noutăți în ultima săptămână? La drumul expres suntem în aceeași fază de studii de fezabilitate, dacă ne referim la Brăila Focșani. S-a deblocat și a început proiectantul pe Tișița-Albița. Da. Iată, eu zic că a fost mai bine de un an de zile, a fost
suspendată aici realizarea documentației a proiectului. Deci eu zic că e un pas înainte și pentru acest proiect. Putem spune, iată, că mai avem Bacău-Piatra Neamț? Bacău-Piatra Neamț și aici suntem în momentul de față. Aici, erau niște probleme aici de mutarea traseului, că trecea printr-o zonă unde erau alunecări de teren. Exact, și reluarea studiilor pe zona asta. Mai ales în zona, urmează partea de studii în zona nodurilor, iarăși unde e foarte important. Dar aici, iarăși, din păcate, mai sunt și probleme financiare. În continuare, din câte am înțeles, prestatorul care are contract cu proiectantul ar fi nemulțumit, dar eu sunt convins că într-un final vor ajunge la o înțelegere legată de partea de, ca să spun așa, de finanțare. Okay. Merge greu, din păcate, trebuie să o spunem, acest proiectant Search Corporation merge foarte, foarte greu. La fel și pe pe Pașcani, Suceava, Siret, unde este tot el. O să vedem cum evoluează lucrurile. Iată că A13, dacă s-a ajuns la reziliere, s-a ajuns tot în urma renunțării acestui proiectant. Da, vedem. Am înțeles. Săptămâna următoare urmează o săptămână unde avem 2 zile libere. Practic sunt doar 3 zile. Ziua de luni nu va fi liberă, pentru că, așa cum am spus la început, va trebui să am o deplasare și să am o discuție pe zona legat de partea cu pădurile, pe zona de la Neamț, Vânători Neamț, dar să zicem liber, da. Urmează marți o zi liberă. Ce vă propuneți pentru miercuri, joi și vineri? Păi miercuri, joi și vineri vreau să finalizeze, să închidem cu Protelco partea de documente. Legat de documente, semnăturile, tot ce mai este pe zona asta cu aurile, UP-urile și legat de documentația pe expropriere. Secțiunea montană de pe A8. Okay. Așa este. Asta e obligatoriu să se întâmple până la finalul săptămânii viitoare. Ok. Bun, păi... Și nu e puțin lucru, pentru că vor fi niște deplasări. Deci va trebui să ajung la Mureș, va trebui să ajung la Harghita iarăși, la Neamț. Deci o să vedem într-un final, vrem să închidem treaba asta, pentru că e foarte important ca documentația pe care o face acum Protelco, cu aceste OAR-UP-uri, să ajungă mai departe la proiectant, la Acționa și, bineînțeles, să fie introdusă în documentația de mediu. Am înțeles. Trecem și la întrebări? Luăm întrebări? Cam că am epuizat subiectele în mare. Da, avem întrebări? Cred că avem ceva întrebări. Ok. În ce stadiu sunt verificările contestațiilor pentru loturile Bacău-Pașcani și lotul 3 de la Ploiești-Buzău? Păi lotul 3 de la Ploiești-Buzău știu că ajung la Curtea de Apel. Da, eu iarăși repet, astea sunt întrebări, noi le mulțumim celor care le pun, dar sunt întrebări strict care țin de partea de licitație și partea juridică și nu am cum să intru în astfel de discuții, pentru că suntem într-o licitație deschisă în momentul de față. S-ar putea să înțelege că influențăm cumva decizii. N-aș vrea să înțeleagă că influențăm anumite decizii. Ok. De ce satul mare nu este legat de DX-ul de Arad? Noi aici vorbim despre proiectele de infrastructură din Moldova. Ne cerem scuze pentru ceilalți urmăritori. Știm că sunt importante toate proiectele de infrastructură rutieră mare din toată țara, însă ne axăm în special în cadrul acestor transmisiuni pe acestea din Moldova, Moldova fiind extrem de văzuită la acest capitol. Drept urmare, aveți harta din spatele nostru. Dacă vedem în unele locuri un verde mai aprins, avem și zone cu un verde pal. Verdele acela pal înseamnă că nici măcar nu am ajuns la a avea o licitație de execuție pe acele locuri. De ce Tiș Salvița nu este pe hartă? Pe care hartă? Pe aceasta din spatele nostru. Pe harta din spatele nostru. Da. N-am găsit una mai recentă. Trebuie una reactualizată. Da, el este. Deci pe hărțile de la companie apare Tișța,
Trebuie reactualizată de către Da, noi. da. Vinovat e domnul cu tehnic, cu partea tehnică. A spus că ne taie transmisiunea, nu mai criticăm, gata. Vă Așa, salut, Iulian ponderația Ioniță? socială a raportării statului de fiecare lot în procente. Mă gândesc că am putea avea o reprezentare clară a evoluției de fiecare. Da. Din păcate, da, pe procente, dar e de știut că atunci când se merge, când mergi ce obțin în șantier, sunt graficele Gantt pe care le prezintă de fiecare dată cei care execută acest astfel de lucrări și practic după astfel de grafice ei sunt urmăriți. Acum e mult mai Ar trebui simplu. să spun eu ceva acum aici. Te rog. În mod normal, aceste comunicări cu progresul înregistrat pe fiecare lot de autostradă aflat în construcție și căruia i s-a emis ordin de începere. Momentan avem pe 2 loturi ordin de începere emis. Avem și pe celelalte 2 loturi bucățile acelea mici dintre Buzău și Focșani. Însă de la compania de administrarea infrastructurii ar trebui să dea aceste comunicate. Dânsii primesc lunar raport din partea constructorilor. Și acele informații ar trebui să le avem și noi. Ar trebui să fie cumva publice, făcute niște comunicate publice. Treaba mai transparentă. Da, un pic mai transparentă. Puțin mai transparentă. Pentru că ajută pe toată lumea. Ajută pe toată lumea, corect. Noi astăzi ați văzut, am luat un constructor, am aflat o informație clară. Practic avem un progres de aproximativ 4% față de finalul lunii noiembrie 2022. Pe lotul 2 din Ploiești-Buzău. Aș completa Alexandru Gheorghe. La Giurgiu se face autostradă pentru a ne conecta cu autostrada bulgarilor de la Ruse? Pentru mine, uite, nu m-a preocupat. Noi trebuie să explicăm celor care ne urmăresc că eu strict mă ocup de tot ce înseamnă partea de infrastructură a Moldovei. Asta însemnând de la Ploiești până în nord. Ar trebui să te clonăm ca să ai timp să le mai faci pe celelalte. Sincer, n-am studiat situația asta cu conexiunea cu ruse. Dar avem acel drum, avem un drum totuși, să zicem, modernizat în momentul de față, de la București până la Giurgiu. Am înțeles. Nu știu, habar n-am acolo, da, este recunosc. Am mers, o singură dată am trecut pe acolo. E un drum rapid, trece prin localități, are mai multe sensuri giratorii, dar se circulă bine. Circulă bine. Tot urmează o serie de întrebări referitoare la zona sudică sau zona vestică a țării. Aș prefera să luăm întrebări strict care țin de Moldova. Alexandru Bos, invitați pe managerul de proiect de la lotul 1 ca să ne spună despre lotul 1 al autostrăzii A7 Ploiești-Buzău, probabil se referă la cei de la Pizzarotti. O să vom încerca să îi avem și pe dânsii în direct. O să invităm. Ca să vedem ce progres înregistrează și dânsii. Sunt curios de viteza care se va derula proiectul în Moldova după ce va schimba culoarea politică la vârful ministerului. Aici sunt discuții, nu putem să le influențăm noi în niciun fel. Știm cu toții acest aspect, e o decizie care se va lua politic. Într-adevăr, ce putem constata după un an și jumătate, și aproape jumătate, este că s-au format niște echipe, cel puțin la Ministerul Transporturilor, care colaborează foarte bine între ele. Din punctul meu de vedere, care nu sunt implicat în ministere sub nicio formă, eu consider că ar fi o greșeală să se spargă această echipă, urmând ca după aceea, pe parcursul câteva luni de zile, până se încheagă o altă echipă, să avem niște încetiniri în dezvoltarea proiectelor. Dar, repet, este doar părerea mea personală, nu... Până la urmă va fi o decizie politică, Corect. Noi nu ne putem pune... E decizia lor, până la urmă este o echipă acolo tripartită, ca zic așa, nu UDMR, PNL, PSD, ei vor lua decizia, dar într-adevăr, în momentul de față, eu pot să confirm că la Ministerul Transporturilor este o echipă de la nivel de
directori, șefi de departamente, până la secretar de stat, consilieri, care colaborăm foarte bine și, bineînțeles, e o colaborare care se extinde și la nivel de CNAIR, pentru că nu poți. Până la urmă, CNAIR-ul e beneficiarul lucrărilor, Ministerul fiind, cum se spune, cu partea de finanțare. Dar eu cred că în final va fi o decizie, vor lua o decizie, cum îmi place mie să spun, deșteaptă, pentru ca aceste proiecte să meargă înainte și mai sunt 2 ani până la alegeri să se întâmple ceva, pentru că un an și jumătate până la primele alegeri. e foarte important de spus un lucru. 2023 este un an foarte important în ceea ce privesc investițiile în infrastructură. De ce? La 31 decembrie 2023 trebuie să finalizăm programul operațional infrastructură mare. Sunt cei 2014-2020 plus extensia de 3 ani, prin care program POIM, cum îi spunem noi, sunt finanțate tot ce înseamnă partea de proiecte. Deci Moldova, la ora actuală, toate proiectele din Moldova sunt finanțate prin acest POIM. Deci orice întârziere și gândește ce înseamnă când apare o astfel de schimbare, încep mulți să lase mai pianul, ca să spun așa. Deci noi e obligatoriu la sfârșitul anului să închidem acest program. Tot la sfârșitul anului, exact, tot la sfârșitul anului 2023 trebuie finalizat toate contractele prin PNRR la nivel național. E foarte important. Deci dacă, iarăși, aici trebuie să fim foarte atenți să nu se producă un declic de la acest mers, așa cum sunt ele acum. Iar eu, așa cum văd lucrurile, în momentul de față ele sunt pe o direcție și ar fi păcat ca dintr-o schimbare din asta politică să producă un scurt circuit. Da, așa cum spuneați, în mod clar, dânsii vor analiza toate aceste aspecte. Exact. Vor lua va fi o decizie politică și eu sunt convins că va fi cea mai bună, în așa fel încât România să nu piardă aceste finanțări. Vânător Neamț Ursache Vasile. În Vânător Neamț e problemă cu vreun proprietar major, probabil? Nu. Acolo e vorba de pădurile din zona Vânător Neamț. E o discuție clară, cu administratori privați. Deja s-au făcut primele discuții și eu sunt convins că luni vom avea și ultimul ocol silvic privat, unde se vor lămuri lucrurile. În prealabil de altfel au fost și informați, trebuie doar să mai mergem cu niște explicații. Claudiu Amaran, de aici se mai aude despre centura ușoară a municipiului Iași. Care din ele? Aia care trecea pe bulevardul Poitiers? Că aia se spunea la un moment dat. Aia se spunea la un moment dat centură ușoară, nu? Care, din păcate... Nu, sunt două. Este una aceea care trece prin multe localități. Nu, că mai este cea ușoară cu intrare în Dacia și în... Nu, aici o să vă rugăm să specificați despre la care vă referiți. După obținerea codului pe secțiunea Moțca-Ungheni se lansează direct citația pentru execuție. Urmează studiul deci trebuie să închidă și studiul de fezabilitate și proiectul tehnic. Și abia după ce avem toate. Practic aici avem un fidic roșu, așa cum a fost pe A7. Exact. Acumulată în ultimul an. Ar trebui să citim toată întrebarea, că domnii urmăritorii nu știu la ce întrebare suntem și ce anume urmează să răspundem. Teodor Cuculea, având în vedere experiența acumulată în ultimul an în gestionarea proiectelor Moldovei, în munca cu statul, clar ați dat și de probleme. Ați venit cu ceva soluții sau inițiative a îmbunătăți și ușura derularea proiectelor, acelor în special aflate în studii de fezabilitate, eliminarea birocrației în general. Știu că aveți ceva articol de completare a unei legi de evaluare a vasele noastre. A fost aprobată? Ce altceva mai puteți face dumneavoastră din punct de vedere al eficientizării? Ce ați schimba dacă ați putea? E o întrebare bună. Deci a dat și un răspuns, de fapt. Cea mai importantă pe care a făcut-o a fost exact legată, lasă puțin, te rog, imaginea pe întrebare. Mulțumesc. A fost legat de această lege, vorba de modificarea unor articole în cadrul ordonanței 26 pe legea 255 a pădurilor din 2010. Iar aici pot să spun că s-a început discuțiile undeva anul trecut, prin septembrie ele au devenit foarte clare, s-a finalizat, ca să spun așa, partea juridică. În momentul de față, vestea bună este că această modificare pe ordonanța 26 se află la Departamentul de
are o denumire, mă refer aici a departamentul, e departamentul relația guvernului cu Parlamentul. Chiar săptămâna trecută am avut discuția cu domnul Nini Săpunaru, cel care răspunde de acest departament. Tot săptămâna trecută a fost și o discuție telefonică chiar în ziua respectivă cu domnul deputat Toma, care este în Comisia Transporturi, și s-a decis, practic, draftul este clar. În momentul de față nu mai sunt probleme pe această legislație. De fapt, cei care lucrează direct vor lucra direct cu această modificare. Mă refer aici la ocoalele silvice, mă refer la garda forestieră și firme de consultanță pe zona de expropieri, cum e Protelco, au verificat și ei și sunt de acord cu textul, în așa fel încât pe data de 1 februarie va ajunge la Parlament. Adică așteptăm să ia va ajunge la parlamentară. Exact, și va ajunge la cele 3 comisii, unde se va vota și se va decide ca în final această modificare să meargă la președinție pentru promulgare și mai departe să o vedem monitor oficial. Deci asta e prima mișcare pe care eu personal am făcut-o și m-am implicat, dar repet, alături de, și e bine de reținut, alături de cei care reprezintă birourile juridice din cadrul companiei CNAIR, din cadrul Ministerului. Pentru de la Ministerul Mediului au fost Ministerul Mediului, Ministerul de Justiție, foarte important, pentru că e foarte, aici are un rol. Ea va merge de fapt așa, va merge la Comisia Industrii, Comisia Transportului și Comisia de Justiție în cadrul Parlamentului. După care urmează să meargă pe vot. Dar din toate discuțiile care au fost până acum vom obține un vot favorabil. Iar legat de ce altceva mai trebuie să mai spun eu ceva aici. O secundă, Cătălin. Vreau să mai completez cu ceva. S-a lansat discuția de ce nu s-a făcut această modificare printr-o altă ordonanță de urgență. Și avem acum discuția, e mai mult tehnică, care ar fi fost problema care s-ar fi întâmplat. Se lansa o nouă ordonanță de urgență. Ea intra în vigoare pentru 2 luni, să spunem. În intervalul ăsta de 2 luni, legea de aprobare a ordonanței precedente trecea de Parlament și ajungea la promulgare, ceea ce înseamnă că anula modificările ordonanței pe care tocmai am dat-o. Și atunci iarăși intram într-un cont de umbră, aveam 2 articole de 2 legi diferite, o ordonanță și o lege, legea este mai puternică decât ordonanța, care s-ar fi bătut cap în cap și am fi creat iarăși alte probleme. Drept urmare, ar trebui să mergem pe varianta modificăm legea în Parlament, legea de aprobare a ordonanței precedente, astfel încât să avem această modificare corect făcută și ulterior să nu mai întâmpinăm niciun fel de alt impediment. Mai este tot o completare la întrebarea domnului Teodor Cuculea legat de ce altceva mai puteți face dumneavoastră din punct de vedere al eficientizării, ce ați schimbat dacă ați putea. Multe lucruri, aici e foarte important de știut că, spre exemplu și pentru mine, multe lucruri se învață din mers. Apar situații pe care nu le-am întâmpinat. Spre exemplu, treaba asta cu modificarea, cu legislația, cu ordonanța asta, cu modificarea pe zona pădurilor, a unor articole din cadrul ordonanței, le-am aflat în momentul în care am declanșat. Eu nu înțelegeam la un moment dat, de ce ne învârteam în jurul cozii. Da. Și nu înțelegeam, cum ai zis și tu, din martie, de când au cerut firma de consultație a cerut primele hărți, nu înțelegeam de ce instituțiile răspund atât de greoi. Iar odată cu acea întrebare din martie a fost, mi-aduc aminte, un domn inginer, un șef de departament de la Rom Silva, care mi-a zis, o să vedeți că o să vină momentul cu partea cu pădurile. Și o să vedeți că și a fost prima persoană care ne-a atenționat și a tras atenția. Că de acolo mi s-a deschis și nouă, după aia, hai să vedem imaginea, ca zic așa, ce putem face în continuare. Au urmat după aceea ședințele, au fost întâlniri la Harghita, la Neamț, la Miercurea Ciuc, deci o grămadă de întâlniri, unde fiecare iarăși vorbea. Cel de la Harghita interpreta într-un fel, cel de la Mureș în alt fel, Neamțul la fel. Adică nu reușeam să ne punem cap la cap. Dar uite că toate discuțiile astea au durat luni de zile și în final am ajuns la o concluzie. Concluzie că trebuie modificată legislația. Ca să răspund eu mai pe scurt un pic la întrebarea ce altceva mai puteți face dumneavoastră din punct de vedere al eficientizării, ce ați schimbat dacă ați putea. Noi credem că
printr-o digitalizare și urmărirea fluxului documentelor, exact pe unde trebuie ele să treacă ca să fie semnate, în momentul în care le pui într-o formă trasabilă și urmăribilă de fiecare, în momentul acela persoana care trebuie să-și dea semnătura nu își va mai permite să stea documentul asignat către dânsul cu o săptămână, 2, 3, fără să aplice semnătura pe el sau fără să-și facă treaba într-un timp cât mai scurt. De ce? Urmează ulterior evaluări și în cadrul acelor evaluări scoți un raport foarte clar și spui: ai primit documentul X, a stat la tine 3 săptămâni, ai primit documentul Y, a stat la tine 6 luni, ai primit documentul Z, a stat la tine 3 ani și 7 luni și așa mai departe. Deci eu înțeleg avizul mai repede. Toate astea implică la un moment dat o accelerare și o îmbunătățire a birocrației în general. Eu am mai făcut ceva aici, știi că ți-am spus. Din luna ianuarie anul trecut, de când am început să lucrăm, de fapt din februarie mai exact, de când am început să lucrăm pe tot ce înseamnă documentație de mediu pe capetele de pe A8 și pe zona montană de pe A8, am parcurs niște etape birocratice, tehnice, în fine. Eu mi-am notat toate aceste etape, efectiv, am făcut-o așa cum se spune cu pixul pe hârtie și fiecare etapă am notat-o în așa fel încât acum pot să spun că asta e o experiență care se câștigă, pot să spun că pe seama subiectului A8, mă refer aici la capete, strict la acord de mediu de data aceasta, vom putea și voi putea la rândul meu să un ghid de bune practici, un ghid de bune practici, ca să-i spun așa. De altfel am și discutat cu domnul consilier Ungureanu de la Suceava, care am spus că o să-i pun la dispoziție acest ghid de bune practici și pe care sunt convins că o să-l aplicăm inclusiv pe Moțca Ungheni. Adică este o activitate pe care eu am notat-o zi de zi, ce am făcut, prin ce, ca să spun așa, probleme am trecut, care sunt etapele și prin ce probleme s-a trecut și, bineînțeles, cum s-au rezolvat. Că, până la urmă, asta e cel mai important. Bun, hai să luăm altă întrebare. Este o cale ferată în zona Hârlău. Ar trebui finalizată. Pe traseu este și un tunel de 200 de metri finalizat. Eu personal nu știu detalii. Da, din păcate la Hârlău, numai puțin, lasă puțin întrebare, domnul Florian Haipetcu. Din păcate, pe zona căilor ferate, vă spun sincer, nu prea m-am implicat. Am participat la 2 ședințe care s-au ținut în cadrul CFR-ului și cam atât. Este foarte mult de muncă pe zona de infrastructură rutieră, încât nu că am evitat, dar efectiv nu am avut timp ca să intru și în astfel de detalii. Ok, avem de la Robert Ambrozie o recomandare că ar fi frumos să punem și o hartă în momentul în care discutăm de centura Iași sud-est sau centură Iași sud-vest, ca să se poată înțelege mai ușor la ce ne referim. Ca să vă explic mai ușor pentru fiecare, haideți să considerăm DN24, adică acesta care iese prin Bucium și se duce la Vaslui, și avem ce avem în stânga spre Republica Moldova, este centură Iași sud-est, ce avem în dreapta drumului, adică spre zona Lețcani, Podul Iloaie și așa mai departe, este centura sud-vest. Ar fi fain să puneți, aici spunea la un moment dat. Da, asta am citit, tocmai am citit. Cu harta, da. Da. Felicitări. Avem niște felicitări. Ce părere aveți Autostrada Nordului? Suceava, Vatra Dornei, Bistrița, Baia Mare, când va fi o prioritate pentru Ministerul Transportului? Este o prioritate. Aici trebuie să înțelegem niște lucruri. Sunt licitații acolo în derulare? Sunt licitații. Sunt, pe o zonă este licitație în derulare, în alte zone sunt în studiu de fezabilitate, în execuție. Ideea este în felul următor. Toate autostrăzile din Moldova, pentru că eu mă refer strict la Moldova, sunt o prioritate a Ministerului Transportului. Dar e foarte important să înțelegem că și aceste priorități trebuie să sunt eșalonate ca și investiție prin acel program investițional. Noi avem în momentul de față un document foarte important, e vorba de programul investițional 2020-2030, program care a fost acceptat de Parlamentul României, a fost transmis Comisiei Europene, Comisia Europeană l-a aprobat în așa fel încât în momentul de față noi practic
toată lumea lucrează după acest program. Legat de, eu bănuiesc cam ce vrea dumnealui să spună, când vor începe lucrările, că până la urmă asta e întrebarea, când vor începe și aici lucrările. Deci în momentul de față, ca și prioritizare, avem A8-ul pentru că este într-o fază avansată, dar vin aceste două proiecte, A13 și, bineînțeles, Baia Mare Bistrița, care sunt proiecte importante pentru Moldova. Exact, până la Suceava. Foarte important, văd că nimeni nu întreabă, apropo de Vatra Doi-Bistrița, eu aș întreba ce se întâmplă cu Botoșani, cu Botoșani-Suceava. Pentru că Botoșani-Suceava este iarăși un drum, va fi un drum expres, o legătură foarte importantă care va trebui să conecteze județul Suceava, județul Botoșani și municipiul Botoșani la A7, la axa sud-nord. Este un Cip Zbereanu, este un articol recent despre podurile anunțate pe DN28, peste trecere de cale ferată de la Lețcani, de la podul Ibai. Cât de realiste vedeți aceste lucrări? Poduri. Eu nu știu despre ce articol. Nu știu despre ce articol, nici eu nu știu. Îmi pare rău, dar n-am văzut acest articol. Mihai Răchieru, am văzut că se mișcă greu italienii pe primul lot din A7. Nu trebuie impulsionat mai tare? Știu că ai făcut o vizită pe șantier la Pizzarotti, o vizită mai recentă. Și noi am discutat puțin despre cum evoluează lucrările acolo. Haideți să descriem un pic. Acolo e o problemă la Pizzarotti. Marea problemă rămân studiile arheologice. Din păcate, acolo, în momentul de față, din câte știu eu, ultima oară când am fost, aveau deschise 6 sectoare cu studii arheologice, adică o lungime destul de mare. Da, s-a descoperit foarte mult acolo. S-a descoperit, chiar acum au fost niște descoperiri foarte importante, până la urmă, pentru România, ca să zic așa, și se merge greu. Se merge greu cu aceste studii arheologice, dar asta nu este o scuză, pentru că au și celelalte, sunt zone unde deja se poate intra, unde se lucrează, au început și ei cu niște, la lucrările de artă, în primul rând, forajele de piloți la lucrările de artă. Acum ei erau într-o vacanță, nu știu dacă au început oricum și ei activitatea. Eu, practic, mi-am propus ca începând cu 1 februarie, să vedem cum va fi vremea, sperăm să nu vină iarna peste noi, dar mi-am propus ca începând cu 1 februarie să reiau aceste vizite în șantier și, într-adevăr, așa cum i-am văzut pe cei de la Pizzarotti, nu vreau să compar, că nu e plăcut să dau note, dar ei sunt, într-adevăr, ceva mai... Trebuie impulsionați puțin, asta e, până la urmă, asta e expresia. Dar eu cred că prin vizitele pe care urmează să le fac cu 1 februarie vor arăta și italienii mai mult deschidere. Pentru că nu poate... Ce se întâmplă? Ai mai sus, merge UMB-ul, merge cei la CONI și tu să rămâi în urmă. Ultimul de căruță. Ultimul de căruță. E cam... Ana Minorică pune o întrebare care mi-e place pentru sufletul meu. Când se licitează tronsonul montan de pe 8? Păi hai să vedem, așa zic eu. Noi am programat, după obținerea acordului de mediu, maxim 2 luni de zile aprobare de indicatori și avizare de documentație pentru licitație. Nu. Și mai este foarte important decizia politică pe studiu de fezabilitate. Corect. Cu varianta. Da. Varianta de lucru. Deci dacă eu zic că am putea, ca să zic așa, optimist, da, să o vedem în mai, da, am putea în mai, dar eu aș răspunde la întrebarea asta la sfârșitul lunii ianuarie. Și știi de ce? Știu de ce. Eu aș răspunde la sfârșitul lunii ianuarie și vă promit că la sfârșitul lunii ianuarie o să răspund, fără să mă întrebați, răspund la întrebarea asta. Da, e o întrebare care ne preocupă și este un lucru pentru care noi tragem ca această autostradă să ajungă în licitație cu tronsonul montan cât mai curând cu putință. Această autostradă, trebuie să o spunem foarte clar, va dezvolta Moldova, pentru că
reprezintă trecerea Carpaților și legătura cu vestul. Deci eu zic că nici nu ne putem pune problema ca această autostradă să nu o vedem licitată și să nu o vedem, bineînțeles, realizată până în 2030. Eu nici nu vreau să aud că e invers. Vedeți realizabilă centura ușoară OMV Nicolina, rondul Ricani, anunțată de primăria Iași acum mult timp și despre care nu se mai știe nimic în ultima vreme. Dar Asta este nu făcea parte obligatorie. din Este autostradă, obligatorie că e o bretea și se va realiza. Este prinsă inclusiv în proiectul A8, este o bretea de descărcare de la Lețcani spre zona asta antibiotice Iași. Exact. Trece pe la Urican și după aceea va avea două intrări în Iași, practic, una în Dacia și cealaltă continuă către OMV-ul acela din Nicolina. Ce progres procentaj avem legat de varianta ocolitoare Bârlad, Ioșua. Vă salut, domnul Ioșua. Apropo, ieri am urmărit înregistrarea emisiunii unde directorul DRD pe Iași a prezentat niște informații referitoare la varianta ocolitoare Bârlad, unde dânsul a spus până la finalul anului va fi finalizată această variantă ocolitoare, iar în momentul de față se înregistrează un progres de 60%. 62%, ca să fiu mai exact, cam 62%. Eu am vorbit ultima oară telefonic cu managerul de proiect de la firma Conselex București. Am vorbit cu el săptămâna care tocmai s-a încheiat și după cum știți s-au turnat primii kilometri de asfalt. Deci aici proiectul merge. Eu asta vreau să și confirm și eu că în sfârșit Bârladul are un constructor serios care ține de treabă și proiectul merge. Pe 1 decembrie, așa e pus în program și de către ei și primăria Bârlad, își doresc ca pe 1 decembrie anul acesta să taie pe Anglican. Da. Florin Dascălu, Cătălin Urtoi, legat de A8, știm că sectorul Motca-Lețcan este destul de avansat și am putea obține acordul de mediu mai repede decât pe Lețcan în gen. Există posibilitatea din punct de vedere juridic să mutăm această secțiune de pe filic roșu pe galben și să deschidem licitație de proiectare și execuție până la sfârșitul anului pe această secțiune? Am răspuns la această întrebare în cadrul intervenției noastre pe bucata asta. Se lucrează, dar, repet, nu va fi simplu. Nu va fi simplu pentru că noi ce vrem, practic? Trebuie văzut ce avantaj avem. Dacă nu obținem niciun avantaj, n-are sens să ne batem capul pentru că lucrări suplimentare. Ideea este ca prin această împărțire să obținem timpi mai scurți. Ei, din păcate, din informațiile pe care le-am primit de la APM Iași, e cam imposibil. Adică fără 8 luni de zile nu vom putea finaliza acord de mediu. Dar este în discuție, adică nu este bătut în cuie încă mai sunt de făcut niște cercetări. Se fac exproprieri de case sau doar de terenuri? Ce se întâmplă dacă, de exemplu, este vorba de o casă achiziționată cu credit bancar? E o întrebare juridică. Mă băgați într-o problemă de Din legislație. Discuțiile pe care le-am avut noi, ar fi în felul următor. Terenul se evaluează de către un evaluator ANEVAR în baza grilei notarilor. De asemenea, și casa se evaluează tot de către un evaluator ANEVAR și urmează să fiți despăgubit inclusiv pentru casă. Deci sunt două lucruri care se expropriază de acolo. Este odată construcția și este odată terenul. Și foarte important de reținut aici că lucrurile acestea se vor evalua la momentul exproprierii. Exact. Deci astăzi vorbim de o valoare, dar e clar că va fi diferită la momentul exproprierii. Iulian Ungureanu, pe DX6, Brăila Galați, UMB-ul are undă verde pentru viaduct și continuarea lucrărilor? Brăila Galați. Sincer, nu știu să răspund la această întrebare pentru că în ultima perioadă chiar n-am studiat zona Acolo aia. știu că erau și proiect cu mutarea de niște utilități. Erau utilitățile, dar uite chiar Adică niște stâlpi de înaltă tensiune, practic, erau pe acolo, în mijlocul autostrăzii. Am să-mi notez întrebarea asta, domnul Ungureanu, și vă promit că miercuri vă răspund, că nu am... Deci, cum e vorba de... DX6 Brăila Galați. Brăila Galați.
Brăila, Galați. UMD. Galați. Așa. UMD are undă verde. Iulian Ungureanu, da? Miercuri când o să ajung la minister, o să mă interesez de situația de acolo și o să vă răspund. Perfect. Unde vor fi cele două tuneluri de pe autostrada Mosca-Iași-Ungheni și cum se vor executa? NATM sau cut-and-cover? Cum se vor executa, asta trebuie să așteptăm partea de proiectare. E un detaliu de proiectare, nu s-a ajuns încă la faza asta. Poziția exactă unde se vor executa e undeva, din ce am studiat și eu, sunt în zona de la Lețcani până aproape de descărcarea de la Victoria, pe sub dealul Bogonos, acolo sunt cele două tuneluri. Când apreciați că se vor stabili loturile pentru 8 secțiunea montană, între Miercurea Mirajului și Legii? Miercurea Mirajul, loturile. Da. Asta e adică se va lotiza. Este o temă de căi de sarcini. Da. Asta se va întâmpla după ce se finalizează documentația și când înainte de a se ajunge la licitație, în pregătirea caietului de sarcini, atunci cei din cadrul companiei, tehnicul, vor analiza și vor E foarte important și în funcție de varianta pe care o vor alege să meargă. E foarte important. Că e foarte posibil să meargă într-o variantă care nu va lotiza și o altă variantă în care se va lotiza. Da. Rămâne de văzut. Rămâne de văzut și asta, dar clar că asta se va întâmpla. Momentul în care se va lotiza va fi momentul întocmirii caietului de sarcini. Marius Enache. Da, aici am o completare. Vă salut, domnul Enache. Știți că ne-am întâlnit ieri. M-am interesat și vă dau răspunsul. Există aceste canalizații de fibră optică prinse în proiect în momentul de față pe tot tronsonul, pe toate loturile de pe A7 care sunt acum în execuție. Deci, cu ocazia asta, ieri n-am putut să vă dau răspunsul pe loc, după cum știți, dar m-am interesat și astăzi vă confirm, am primit această confirmare și la companie și din partea proiectantului că există aceste canalizații realizate prin proiect și urmează a fi realizate fizic în teren. Dar oricum, vă mulțumesc pentru abordarea acestui subiect, un subiect, eu zic, foarte important. Da. Care ar fi avantajul de timp pentru sectorul Mosca-Lețcan dacă s-ar separa în două proiectul Mosca-Ungheni? Cred că e tardiv, știu că s-a pierdut deja mult timp per total. Fix asta spuneam și noi, că trebuie să ajungem să vedem dacă avem un câștig prin această spargere, câștig de tip, la asta mă refer când spun câștig. Dacă nu avem niciun câștig rezonabil de timp, ce ar fi ceva de genul urmează să muncim 2 luni ca să spargem un proiect în 2 și am câștigat o lună de zile, nu cred că are sens. Eu aș completa aici cu următorul aspect. Haideți să vedem puțin ce înseamnă ca și contract. În iunie, la final de mai, început de iunie, firma Consitrans ar fi trebuit anul acesta să predea contractul, adică documentația toată, completă, însemnând proiectare, însemnând acord de mediu, studiu de fezabilitate. Practic ei nu vor putea să reușească acest lucru, dar dacă vor reuși până în octombrie să finalizeze acordul de mediu, aici se pune și pentru că revin la ce spuneam mai devreme cu final de 2023, pentru că acest proiect este finanțat prin fonduri europene POI. Corect. Deci și trebuie închis, recepționat până la finalul anului. Dar sunt discuții și o să vedem ce se întâmplă cu acest acord de mediu. Eu zic că până într-o lună se vor finaliza și discuții legate de acest proiect. Cert este că întârzierea se va acumula, practic, dacă luăm iunie, înseamnă încă 6 luni până la sfârșitul anului. Da. Cam asta ar fi întârzierea. Și aici o să vedem legat și de partea de finanțare în continuare, dacă se va reuși, bineînțeles, să se treacă dintr-un fidic roșu, așa cum este acum, într-un fidic galben. Să sperăm că nu e imposibil, că ușor nu este. Mai sunt întrebări referitor la Piatra Neamț Bacău, am răspuns deja referitor la acest drum expres, încă nu sunt noutăți notabile. E în studiu de fezabilitate, în momentul ăsta se lucrează la documentații și pe teren cu studiile geo. Prietenul nostru, domnul Dobrean Sabin, salutăm, are o întrebare legată de noua CNIR.
CNIR, adică Compania Națională de Investiții Rutiere. Ce ne puteți spune despre scopul și necesitatea înființării ei? Când și de ce a apărut această idee? Cum ar urma să impulsioneze această companie desfășurarea proiectelor de infrastructură în România? Și, desigur, când și de ce ați luat hotărârea să participați la concursul pentru constituirea Consiliului de Administrație al CNIR? Cum credeți că ați putea ajuta proiectele A7 și A8 din poziția pentru care ați decis să vă depuneți candidatura? Întreb aceste lucruri din dorința de a informa ieșenii și toți urmăritorii în mod corect cu privire la acest subiect. Mulțumesc! Da, e un subiect, n-aș putea spune neapărat sensibil, dar e important. Deci, legat de CNIR, Compania Națională de Investiții Rutiere, este o decizie care s-a luat practic de prin 2016. Ea a fost ca și, să spun așa, votată în Parlamentul României și luată decizia finală anul trecut, în decembrie 2022. În momentul de față s-au finalizat tot ce înseamnă partea de concurs. Să-i zicem concurs. El a fost de fapt o firmă de recrutare, Angajată. o firmă angajată prin licitație. De fapt sunt două firme de recrutare. Desemnată în urma unei licitații. Sunt două firme de recrutare care au început anul trecut procesul de selecție. Când am luat decizia? Eu am luat decizia în momentul în care am citit statutul CNIR și unde am văzut că această companie de infrastructură rutieră va prelua tot ce înseamnă partea de proiecte mari de infrastructură rutieră din România, proiecte finanțabile prin fonduri europene, cum este PNRR-ul acum, Programul Operațional de Transport. Adică construirea de autostrăzi, drumuri express și așa mai departe. În proiectul de lege care a existat la un moment dat și ulterior legiferat, se punea problema ca printre proiecte să fie și două proiecte din Moldova, de fapt 3, adică A7, A8 și A13. Ei, în momentul în care eu am văzut acest lucru, am zis că, de-aia am și luat decizia, am zis că a face parte dintr-un consiliu de administrație a unei companii noi, că asta este CNIR-ul, este o companie nouă, de fapt, pe care trebuie să o construiască cei care vor fi nominalizați în cadrul Consiliului de Administrație, împreună cu acționarul principal, care este Ministerul Transporturilor, să o construiască de la zero, în așa fel încât să devină rentabilă și să putem avea aceste autostrăzi în timpul ce... De fapt, scopul acestei companii și obiectul muncii acestei companii este strict realizarea acestor autostrăzi. După care ei urmează să le... De fapt, ei le preiau acum, urmează să le preia de la CNAIR, le realizează și după realizare urmează să fie predate din nou CNAIR-ului pentru partea de exploatare. Deci este o companie care are în obiectul muncii strict realizarea acestor autostrăzi. Foarte important, trebuie să spunem oamenilor că înainte de a lua decizia asta de a candida, tu te-ai consultat cu noi. Adică nu a fost o decizie pe care a luat-o de unul singur. Da. Eu ce vreau să vă spun că n-aș vrea să insist prea mult, pentru că acum suntem în faza finală, adică faza de deliberare și stabilirea celor 7 membri în cadrul Consiliului de Administrație. Eu personal n-aș vrea să discutăm prea mult, pentru că nici nu vreau să influențez în vreun fel decizia directă, dar pot să vă spun că mi-am făcut cu simț de răspundere, am participat la acest concurs și am trecut prin cele 3 etape, că știi că au fost 3 etape, 2 etape online și una în fața unei comisii formată din 9. Văd că aveți aici un document, o declarație de intenție. Să zic, și asta? Asta e declarația de intenție pe care eu am depus-o și care m-am prezentat în fața comisiei. Declarația de intenție prin care eu am arătat viziunea mea legat de evoluția acestei companii pe primii 4 ani, pentru că în cadrul unui Consiliu de Administrație decizia va fi de a numi un Consiliu de Administrație pe 4 ani de zile. Okay. Mai mult n-aș insista. Am fost onorat că am ajuns pe lista scurtă. Mai departe
vom vedea ce decizii vor fi, dar indiferent de decizie, repet, indiferent de decizie, voi considera că este o decizie corectă și voi merge mai departe, indiferent că voi fi sau nu voi fi în Consiliul de Administrație. Important este să mergem înainte și să găsim soluții în așa fel încât acele două proiecte, cele trei de fapt, proiecte importante, patru, uite că vorbim și de șoseaua Nordului, de fapt toate, cel mai în cuvânt, da. toate proiectele importante ale Moldovei să fie realizate într-un timp, zic eu, rezonabil. Este o întrebare care iarăși mie îmi Sper place. să nu se supere domnul Dobrean că recunosc că am ocolit cumva răspunsul, dar repet, exact cum spun și la licitații, și aici suntem într-o fază sensibilă, deci n-aș vrea să mă implic. Da, după finalizare și anunțarea câștigătorilor vom dezbate mai în amănunt. Dar, repet, Iașul, pentru Iași, este foarte important. Va fi un câștig. Va fi un câștig. Și nu doar pentru Iași, pentru întreaga Moldova. Pentru întreaga Moldova, da. Cel puțin eu, la modul în care îl cunosc pe Cătălin, un izvor de energie, ar fi extraordinar pentru toată Moldova să aibă un om acolo în mijloc, unde decide, unde poate urmări, să fie unul dintre cei 7. Hai să trecem mai departe. Mergând mai departe, avem Ursache Vasile. Uite, întreabă, fix ce spuneam eu, mai aveți energie? Da. Vă văd tot pe drum. E obligatoriu să fii pe drum, pentru că dacă nu ești în mezul problemelor, la firul ierbii, n-ai cum să te informezi, n-ai cum să afli anumite lucruri. Spre exemplu, cineva mi-a zis la un moment dat, și nu fac din asta un reproș, dar mi-a scris, domnule, vă văd tot timpul la proiectanți, vă văd tot timpul la constructori, pe șantier. Pare puțin influență, pare puțin trafic de influență, dacă ați mă exprim așa. Am rămas surprins, pentru că eu vreau să vă spun un lucru. În momentul în care se finalizează un contract, exact ca la o casă, faci un contract, ce faci? După ce ai încheiat contractul cu constructorul, lași să facă, nu te duci, nu-l ajuți, constructorul poate să întâmpine greutăți, constructorul să duce să aleagă un anumit material, Deci eu zic că colaborarea cu proiectanții și cu constructorii este benefică. În scopul proiectului. În scopul proiectului. E obligatoriu, în scopul proiectului. Până la urmă sunt proiecte de interes național, proiecte pe care noi vrem să le vedem finalizate într-un timp cât mai scurt. Legat de energie, eu vă spun că energia mi-o dă în primul rând mi-o dau rezultatele. Și când spun rezultate, mulți așteaptă să spună autostrada. Nu, ca să vedem autostrada, să vedem primele utilaje referitor, uitați la 8, trebuie să treci prin niște proceduri, după cum vedeți. Sunt greoaie, dar să știți că fiecare document, fiecare semnătură, fiecare ștampilă pe care o văd pus pe un document, pentru mine înseamnă un rezultat pozitiv, deci acestea îmi dau energie. Și de merg mai departe. Hai să luăm și ultima întrebare de la tot un prieten al nostru, Ștefan Gabriel. Domnule Urtăi, sunteți PSD-ist? Pentru că așa se aude prin târg. Da. Și despre mine, văd că se aude mai nou că aș fi PSD-ist. Spun la toată lumea, nu am carnet de membru la niciun partid politic. Am fost în Partidul Împreună pentru Moldova, partid din care mi-am dat demisia în decembrie 2020. Eu răspund din nou, că tot răspund și văd că lumea nu mai tot reia întrebarea. Nu am carnet de partid în buzunar. Nici PSD, nici PNL. Am fost membru până anul trecut în mai a unui partid Împreună pentru Moldova, la care am fost și membru fondator. Am renunțat la acest carnet de partid dintr-un singur motiv. Și știi bine, Irnel, că ne-am consultat. Am renunțat pentru că am vrut să fiu cât mai echidistant de zona politică, în așa fel încât să pot participa și să fiu ascultat și să deschidem, cum am spus, niște uși, indiferent de interlocutorul de dincolo de ușă. Adică în momentul în care era un liberal să pot discuta cu el, să nu mă trateze ca un membru de partid. Când am mers la un PSD dincolo de ușă, la fel să nu mă trateze ca un membru de partid. Și eu consider că a fost o decizie corectă, drept dovadă că în momentul de față am o relație foarte bună cu toți cei din zona politică, din cadrul Ministerului și a companiei, și mă refer aici la acest, să zic, chiar uite, zona UDMR-ului, zona PNL-ului și a PSD-ului. Deci nu sunt PSD-ist. Dar, repet, voi fi
și PSD-ist, și PNL-ist, și UDMR-ist atunci când proiectul... Și buserist și Exact. de orice natură politică, dacă asta este necesar, ca la un moment dat proiectele să avanseze. Exact. Asta e de fapt, eu zic, cea mai bună variantă. Bun, uite că am ajuns și la final. Mulțumim tuturor pentru că ne-ați urmărit. Până duminica viitoare, la ora 15 fix, nu uitați să spuneți tuturor, Hai că se poate! hai că se poate!